Apărare supranumerică a echipei din Atena. A rămas doar Ardizoglu, a executat centrarea Dobrin și trage Iatan fulgerator. Dobrin. Bară formidabil, liber, la marginea careului mic, Radu Doi. Se părea că Dobrin nu mai poate ajunge această minge, dar Piteșteanul a făcut un efort superb și a centrat perfect. Apărarea greacă era inexistentă în această fază în care Radu Doi ratează cea mai mare ocazie a primei reprize. Încă 11 minute până la pauză. 0-0. A scăpat Mavros, piteștenii s-au oprit crezând că este offside. Baevici, Cristian are un reflex salvator. Ardizoglu. Și iată cum, dintr-o eroare de plasament a apărării piteștene, n-a lipsit mult ca oaspeții să fie cei care marchează primii. Inițialele AEK înseamnă Atletic Enosis Constantinopolu. Atletic nu mai necesită traducere, Enosis înseamnă asociație, iar Constantinopolul vine de la numele orașului în care a luat ființă cu 50 de ani în urmă această echipă, actualmente campioana Grecii. Gol marcat de Doru Nicolae la o fază la care nimeni nu s-a așteptat. Minutul 4 al reprizii a doua, Doru Nicolae marchează un gol bine meritat al Argeșului. Iovănescu este cel care a dat această pază, surpriză, care a pus pe picior greșit doi fundași ai echipei Grecii și Doru Nicolae din fața lui Steriudas nu mai greșește. 1-0 pentru FC Argeș. Cârstea ajunge înaintea lui Domazos. Piteștenii luptă pentru fiecare minge. Atacă Chivescu. Liber pe partea stângă, Iovănescu. Centrare, șut și Dobrin trece ca 1 milimetru de minge. Iovănescu. Dobrin. Ardizoglu, transformat în fundaș. Baevici și Mavros au rămas în față. Îi susține din spate Domazos. Baevici scapă. Cristian iese, centrare și Mavros nu ajunge, dar vine din urmă Vladici. Corner în ultima instanță al Iatan. Acțiune foarte periculoasă a oaspeților în minutul 18 din repriza a doua. Baevici a demarcat foarte bine. Mavros a ratat. Mavros și Bărbulescu. Intervenție oportună a lui Cristian. Fără greșeală până acum portarul piteștean. Iovănescu în acțiune personală. Oaspeții au încercat să joace la offside. Iovănescu în careu. Revedeți această fază, apărarea AEK-ului a fost surprinsă înainte, încercând să joace la offside. Și Iovănescu și-a prelungit cam mult balonul, permițându-lui lui Steriuda să intervină. Nicoludis.
a tras în Stancu. Iovănescu, omul de la care pleacă majoritatea atacurilor Argeșului. Radu. Radu în careu! Gol! Radu 2! Iovănescu. Doru Nicolae. Radu 2 trece de la Vusis, dribbling, Iovănescu singur în careu! Formidabilă ocazie, Steriudas respinge cu piciorul, putea fi 3-0. Argeșul atacă, val după val, Dobrin pasează lui Turcu, Turcu are posibilitatea să centreze, însă interceptează Ardizoglu, care este peste tot. Fiecare secundă este prețioasă acum. Oaspeții încearcă să scape cu numai 2 goluri primite. Dobrin îl lansează pe Doru Nicolae. În centru se află Radu 2. Și gol! Extraordinar! 3-0 pentru Argeș. Doru Nicolae marchează dintr-un unghi aproape imposibil. Formidabilă explozie de bucurie pe stadionul Piteștean, cu 10 minute înainte de fluierul final. Doru Nicolae, lansat impecabil, ajuns într-un unghi foarte greu, reușește să-l învingă pe Steriudas. 3-0 pentru Argeș.